Dacă roșiile voastre au fost atacate de tută absolută sau molia tomatelor, cum mi se mai spune, cartofii sunt plini de gândaci de Colorado sau varza plină de larve și nu vreți să recurgeți la insecticide chimice, nu disperați. Există o soluție de care puțin știu și pe lângă faptul că este foarte eficientă, este și biologică. Este vorba de Bacillus thuringiensis. Ce este acesta? Bacillus thuringiensis este o bacterie de origine naturală care o găsim pe suprafața solului. Nu dăunează omului, animalelor, dar nici polenizatorilor sau boboruzelor care ne ajută să scăpăm de afide. Spre deosebire de celelalte insecticide naturale, care elimină afidele și anumiți paraziți mai inofensivi, Bacillus thuringiensis este selectiv și este foarte eficient în eliminarea lepidopterelor, cum ar fi tuta absolută sau molia tomatelor, umizilor, larvelor verzei, dar și gândacului de Colorado. Acționează exclusiv prin ingestie, odată înghițită această bacterie, blochează funcționarea sistemului digestiv al larvelor, provocând automat moartea acestora. Putem să-l folosim nu doar în grădină pe varză, cartofi, castraveți, ardei, căpșuni, roșii, ci și pe vița de vie, pom fructiferi și plantele ornamentale. Când folosim acest insecticid și care este doza? Este preferabil să stropim plantele seara cu această soluție, deoarece Bacillus thuringiensis este sensibil la razele solare, iar seara temperaturile sunt mai scăzute, larvele intră în acțiune, având astfel timp la dispoziție să acționeze. Doza este diferită în funcție de plantă și de produs, însă doza medie este în general între 0,5 și 1 gram la 1 litru de apă. Se pot efectua 2-3 tratamente consecutive, distanța între tratamente fiind de 7-10 zile. Pentru a consuma legumele sau fructele, trebuie să așteptăm 3 zile după tratament. Așadar, dacă nu ați încercat până acum această soluție bio împotriva tutei absolute și a gândacilor de Colorado, este timpul să o faceți și veți rămâne uimit de eficiența acestuia. Pe lângă acest insecticid, eu folosesc în grădina mea și un insecticid natural împotriva fidelor și omizilor, realizat din frunzele de la roșii. Dacă sunteți interesați cum prepar acest insecticid, dați click pe videoclipul următor. Vă mulțumesc!